Pentru că ele sunt ce? Viață? Iată. Vedeți, cuvântul lui Dumnezeu aduce viață. Pentru cei care îl găsesc. Doar să spun între timp că un nodul în sân se topește. De exemplu, amin. Anul trecut, în luna august, am fost la un control de rutină și atunci mi-au descoperit, știți, un nodul la sânul stâng. Nu era atât de mare, dar se simțea. Ei bine, în timpul slujbei, când, știți, Dumnezeu a vorbit prin tine și a spus că la cineva se topește nodulul și să vă spun, chiar cu o zi înainte am avut și dureri ușoare și când Dumnezeu a spus prin voi că la cineva se topește cu nodulul și eu, pur și simplu s-a simțit, pur și simplu. Am înțeles și am simțit. Totuși m-am simțit ușurată. Te-ai simțit ușurată? M-am simțit ușurată la sânul stâng și pur și simplu am simțit o ușurare. Dar poți să mai simți nodulul acum? Nu, nu va fi. Nu mai este. A dispărut și când a dispărut? Până la sfârșitul slujbei a dispărut, nu mai era. Până la sfârșitul slujbei a dispărut nodulul. Slavă lui Dumnezeu. Slavă Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvânteze.